În cursul zilei de marți, la numărul unic de urgență 112, a fost comunicat un incident bizar. Mai exact, un bolovan de dimensiuni apreciabile a căzut pe acoperișul unei case din municipiul Hunedoara. Bolovanul a fost ridicat și expertizat de către specialiști și nu prezenta pericol radiologic. În urma unui apel la numărul unic de urgență 112, prin care s-a anunțat faptul că o piatră a căzut prin acoperișul unei case din municipiul Hunedoara, s-au deplasat de urgență la locul indicat pompierii din cadrul detașamentului Hunedoara, însoțiți de un echipaj SMURD. Concomitent, a fost alertat și trimis la locul intervenției echipajul CBRN din cadrul ISU Hunedoara, care a efectuat măsurători specifice asupra pietrei, în urma analizei rezultând că aceasta nu prezenta pericol radiologic. Ulterior, piatra a fost ridicată de către IPJ Hunedoara, urmând a fi supusă altor expertize în vederea clarificării acestei situații. Piatra buclucașă, care avea o greutate de aproximativ 50 de kilograme, a provocat daune serioase imobilului, dar, din fericire, cei care locuiesc acolo, deși se aflau în casă în momentul incidentului, nu au fost răniți. Din fericire, mama împreună cu cei doi copii care locuiau în imobil nu se aflau la etajul clădirii în momentul impactului, ci la parterul acesteia. Pagubele materiale sunt însă însemnate, fiind afectat acoperișul casei, plafonul unei camere și mobilierul din acesta. În aceea zi a fost anunțată apariția unei pietre dubioase în curtea altui hunedorean din zonă. În urma cercetărilor, polițiștii au stabilit că bolovanii proveneau de la activitățile de exploatare ale haldei de zgură din incinta fostului combinat siderurgic, care se află la o distanță destul de mare de locul bizarelor evenimente. Tot în aceeași dată, un alt cetățean din municipiul Hunedoara a anunțat poliția municipiului Hunedoara că în curtea casei sale a găsit o bucată de piatră. În urma cercetărilor s-a stabilit că cele două corpuri căzute la cele două imobile sunt bucăți de zgură care au provenit în urma detonării unei bucăți de zgură, activitate desfășurată la aproximativ un kilometru de imobilele în cauză, respectiv în incinta fostului combinat siderurgic, pe actuala platformă unde două societăți comerciale desfășoară activități de excavare și colectare a deșeurilor metalice. Totodată, polițiștii mai cercetează și modul în care se desfășoară respectivele activități, urmând a lua, dacă este nevoie, măsurile care se impun, deschizând în același timp și un dosar penal. Ancheta este în desfășurare, urmând ca, din cercetările efectuate, să se stabilească toate împrejurările în care s-au comis aceste incidente, precum și pentru a se stabili dacă activitățile din incinta fostului combinat, desfășurate de către cele două societăți comerciale, s-au efectuat cu respectarea prevederilor legale, urmând ca, în funcție de rezultatul anchetei, să se ia măsurile legale care se impun. În cauză, polițiștii au întocmit dosar de cercetare penală sub aspectul săvârșirii infracțiunii de distrugere din culpă. În urma clarificărilor venite din partea polițiștilor, a fost demontat zvonul apărut pe rețelele de socializare potrivită cărora bucățile de piatră căzute în Hunedoara ar fi provenit de la un meteorit.